Bună și bine v-am găsit la un nou episod pe canalul acesta. Astăzi ne vom juca tot Among Us, pentru că idei de Minecraft nu prea mai am, adică o să mă joc Minecraft, dar nu prea mai am idei. Adică am făcut să terminăm Minecraft-ul, am făcut să găsim iron și fără să călcăm pe alea, adică am făcut multe chestii, dar zilele astea, până sâmbătă viitoare, ne vom juca Among Us și săptămâna viitoare ne vom juca un joc tot nou. După ne vom juca și Minecraft, că poate or să găsesc idei până atunci. Deci uitați-vă puțin câți oameni sunt aici, nu stau aici. Deci măcar eu am roz, pentru că am intrat cam prima, aproape prima, să zicem a 6-lea, da. Și știți ce s-a întâmplat? Deci să vă zic ceva, deci nu vine să cred. Deci înainte acum vreo 4 minute să încep ăsta, da? Am văzut că nu mai aveam cont. What? Și acum vă întrebați, stai, ce, cum, că joci acum? Da, pentru că l-am recuperat. Cineva a încercat să-mi fure contul. What? Da, l-am recuperat eu cumva. Da. Și văd că nu mai începe odată ăsta. Deci suntem 15 aici și hai până atunci să ne facem full roz. Vreți? Deci ăsta e mov. Luăm asta? Adică are roz. Hai să luăm. Ce mai avem roz pe aici? Casca este roz. Hai, o luăm și vom fi roz. Deci, cred că ne-am făcut full roz. Deci, stai să văd. Stai așa. Gata. Uitați-vă. Nu, trebuie să fiu roz. Da, uitați-vă. Arată foarte bine, nu-i așa? Ok, deci sunt roz. Uitați-vă și asta are chestia asta după el. Deci voi aștepta până începe acest joc. Pentru că lumea iese de aici și după ne vom întoarce. Se pare că am început. Wow! După 100 de ani. Da. Și m-a făcut full roz. Sper să nu fiu impostor. Pentru că... Wow! Deci nu sunt impostor. Wow! E foarte tare. Deci ăla cu coroană. Ăla cred că e, da. Stați așa că... Ce face acest buton? Deci acest pitic mă urmărește. Uitați-vă aici. Acum hai să ajutăm nava aceasta. Sau ce-o fi ea, da? Să o ajutăm. Deci ce trebuie să facem aici? Deci putem să ajutăm cu ceva sau ne vom uita după impostori? Stați, unde sunt camerele pe acest... Stați invers. Unde sunt camerele pe Among Us? Pe harta aceasta. Cred că pe... Wow, ciudat. Cred că pe aici, de așa? Ok, deci lumea iese de aici. Wow. De ce a sunat? What? S-a dus cineva? S-a dus ăla roz. What? Deci ăla roșu cu ăla gri care a sunat erau acolo. Și... Ce? Ăsta a spus sorry. Ăsta gri. Deci cum să spui sorry? Adică... De ce ai scris asta? De ce ai scris asta? Poate nu ești tu acum. Ăsta verde a spus că ai... Eu nu mă mai joc. A spus că... What? Cum să fiu eu suspect? N-ați văzut că ăsta a spus sorry? Auzi ăsta, facem skip la vot. Nu. Deci eu data viitoare or să-l votez pe ăla. Așa, până atunci vom aștepta. Ok, deci uitați-vă aici. L-am votat toți pe ăla, aproape toți. Și... Ce? Bro, de ce? What? Ok, scrieți în comentarii de ce.
Hai să mergem pe aici. Nu, hai să mergem pe aici. Bro. Deci, mergem pe aici. Da, trebuia să căutăm camerele de filmat. Aici. Deci, voi merge... Nu, s-a dus înaintea mea, nu-i corect. Așa, să mergem la camere. M-am blocat. Deci, aici mă dau jos. Așa. Deci, de ce mă urmărește? Ciudat. Uitați-vă aici. Ăla seamănă portocaliu cu Lucaloc. Stai, de ce? Vine, uite. Deci, stați. Unde sunt Asta e roz? Wow. Bro, ăsta. Trădătorul ăla verde stă lângă mine, nu. Deci nu stau lângă ăla, nu stau. Deci am luat chestiile astea, așa că voi merge sus. Nu-i așa? Pentru că, de ce nu? Deci pe aici? Sau... Deschide-te. Să-ți așa, pum. Dă-i, așa. Nu merge. Deci, pum. Haide, mă, eu data, deschide-te, Sasam, deschide-te. Am uitat. Ăla cred că aștepta să fac eu asta. Deci nu, ce trebuie să fac? Deci să mă duc încolo. Ok, și ce să... Îți bagi joc de mine? Mina aia, hai să facem aici. Deci are portocaliu și seamănă cu Lucaloc, dar nu cred că e Lucaloc. Bro! What? Care e ăla? Ăla sau e ăla portocaliu? Nu știu. Încă o cutie. Ce? Când s-a întâmplat asta? Că tot ăsta a sunat. Adică data trecută. Deci ăsta al verde sau ăla maro. Bro. Ăsta maro s-a dus. Ăsta gri. Deci cum fac asta să... Deci ok. Trebuie să mă învețe cineva engleză. Pentru că eu la școală... Și în blue... Cum blue, mai? No, de ce eu? Bro, de ce eu? Nu-s eu. Deci ăsta spune că... Ok. Trebuie să caut Pinet. Deci uitați-vă că mă cer cu ăsta. El a spus că eu sunt suspect. Deci, spunem. Uitați-vă puțin ce face aici, că m-a enervat deja. Deci, a reușit să o enerveze pe Maria Cărpu. De ce l-ați votat pe albastru? Uitați-vă puțin la verde, m-a votat pe mine. De ce, bro? De ce să mă votezi pe mine? Deci, gata, eu mă duc de lângă ăsta, că ăsta vrea să facă sigur ceva. Deci deja m-a supărat, gata. Astea sunt chestiile de aici. Să le punem. Deci, ați văzut? Ăla spunea, yes, adică că-s eu. Lasă-mă în pace. Poate ați văzut și voi? Sper că am ieșire pe aici, ca nu cumva să vină, știți voi, și să facă ciu-ciu lui Maria Cartof. Ok, putem să facem ceva aici? Nu. Ok, vom merge pe aici și sper să nu dăm de, știți voi cine. Ăla e dușmanul nostru numărul 1 de acum. Și chiar dacă e el, eu știam. Bro, ăsta a ieșit. Nu știu ce culoare era, adică n-a fost... Ăla verde s-a dus. Deci eu nu or să sun. Știți de ce? Pentru că pe urmă lumea va spune că sunt eu. Ok, eu l-am văzut. Așa. Și sigur a fost
ăla verde închis. Deci nu mai este suspect. Nimeni. Doar ăla verde închis. Dar cine poate fi? Normal că ăla verde. Deci dacă mai spune ăsta odată că e... Bro! Nu! Nu! Era să spun, da... Nu. Deci dacă mă votează acum... Deci... Deci vă rog nu. Deci dacă e vreun abonat de-al meu... Bro, de ce spun da? Stați așa că eu mă cer cu ăsta aici. Mă cert. Nu. Dai. Nu mă votați pe mine, deci vă rog frumos. Deci dacă... Deci, nu, vă rog frumos să nu mă votați. Ok. Voi vedeți asta? Voi vedeți ce s-a întâmplat? Deci, mulțumesc albastru deschis pentru susținerea dată. Deci acum să te facă ăla verde pe tine. Gata, eu m-am supărat. Deci uitați-vă. Și știam eu. What? De ce a sunat? Bro, nu s-a întâmplat nimic. De ce a sunat? Sau? Nu cred că s-a întâmplat nimic, nu. Bro, ăsta a sunat degeaba. Bro, l-au prins ăștia. Sigur. Deci, albastrului. De ce mai vota pe mine? Că eu deja nu. Deci, am o spune... Ăsta albastru și-o da seama acum. Wow. E suspicios. Normal că e suspicios pentru că el îi. Stai. De ce spune asta nu? Că nu e la green? Bă, da, măi, ăla-i. Dar cine e altcineva? What? Bro, ăsta era? What? Bro, eu nu mai înțeleg nimic. Deci, dacă e ăsta, dacă e ăsta mov, voi v-ați gândit la asta? Bro, eu nu mai înțeleg. Deci, nu era ăla verde. Deci, ok, fraților, e prea mult pentru mine. Deci, nu mai îmi procesează creierul nimic. Bro, deci eu nu mai înțeleg. Deci, albastru sau ăsta maro? Albastru închis sau maro? Că ăsta... Deci, stați că poate au spus ăștia care sunt deja aici. Și or să întreb ce, că poate răspunde cineva. Deci, așa, eu nu mai înțeleg. Jimision. What? Cine? Ăla nu pot să cred. Ăla albastru închis. Deci vă rog frumos, opriți planeta să cobor acum. Deci uitați-vă puțin. Deci dacă ăsta face următoarea crimă, deci câștigă. Dacă face următoarea crimă, el câștigă. Deci poate să facă acum. De ce nu o face? Ia repet amândoi lângă el. What? A sunat ăsta. De ce? Cine este? Normal că ăla că mi-a spus. Deci ăsta green. Eu am întrebat ce și ăsta green mi-a răspuns. Deci nu cred că mai e... Ce-a zis? What? De ce, mă? De ce ăla maro? Nu e ăla maro, nu! Deci dacă ăsta îl votează pe ăla maro și ăla albastru tot pe ăla maro s-a dus și câștigă la land. Deci vă rog frumos, nu. Vă rog frumos să nu faci așa ceva. Nu, deja... Aoleu. Și am crezut că e ăla green. Ok, doamne, ce se întâmplă aici? Uitați-vă puțin. Deci, vreo 15 minute din videoclipul acesta am stat să găsim
impostorul și eu. What? Și am fost chiar dusă cam pe la ultime, deci mai erau 2 rânduri, parcă. Da, și deci m-am supărat, gata. Deci nici măcar nu știam cine este și mi-a spus asta. Ce a spus asta? Yes, what? Să-l voteze pe la... Ce? De ce spun asta? De ce spun asta? Bro, de ce l-a votat pe ăla albastru? Nu! Ăla l-a trebuia. Aoleu! De ce ai făcut greșeala asta? Ăla era de fapt, nu pot să cred. What? Bro, voi mai înțelegeți ceva de aici? Nu era cumva ăla albastru închis? Bro, deci e prea mult pentru creierul meu de procesat. Așa că aici vom încheia acest videoclip și ne vom revedea data viitoare. Și pa, aoleu.